Hei oameni buni, bun venit la un nou episod din Let's Build în Minecraft. Acum că am terminat intrarea în primărie, adică practic casa în sine, o să continuăm cu interiorul și un mic parculeț în față. Uh, Sper să vă placă acest episod, dacă o să vă placă, urmăriți în continuare episoadele pe care le fac. Postez zilnic câte 3 episoade, una cu Crashland, una cu cu Let's Build și încă o serie care astăzi o să încep. Sper să vă placă și acea serie. Dacă vă place, nu uitați să vă uitați în continuare. Mulțumesc pentru atenția acordată și haideți să începem. În primul rând, începem prin a pune sticla la geamuri. Folosim glass pane, sticlă mai subțire. Umplem toate părțile și din stânga și din dreapta, din față tot așa. Tot să spargem blocul ăsta. M-am uitat să văd la cât am început. Nu vreau să țin prea mult videoclipul. Nu pentru că am eu o problemă sau altceva, dar nu prea vreau să-l țin așa mult. Video de azi a durat 22 de minute primul și mi-a luat ceva memorie să-l fac. M-aș gândi să fac o podea din spruci. Mamă, cât o să stăm până spargem tot. Spargem torțele. O să le plasăm mai frumos. Cu toate că se foloseau torțe în primăriile medievale, nu se puneau pe jos. Și oricum torțele în viața reală nu țin atât de mult. Deci făceau niște cupe speciale din fier, ca să nu ardă podeaua și le atârnau deasupra. Facem o podea drăguță. Cam deja începem să terminăm să facem podeaua. Să arate podea. Golim chestia asta. Mai punem podele. Știu că în video nu prea vorbesc, dar nu prea am subiect de discuții și nu vreau să vă iau cu povești din amintirile lui Ion Creangă, cum am
Am fost eu plecat într-o zi, acum 18 ani, la tuta Gheorghe să-i cer pită. Nu. Oricum, după mine, eu cred că mai mult vă concentrați pe construcțiile, pe ce zic eu, deoarece de-abia dacă fac o glumă. Mamă, cred că cea mai mare parte din video să ne ia să facem podea. Sau nu, interiorul, cred că o să ne ia mult mai mult. Facem așa cu podeaua. Nu cred că mi se pare doar mie că locul e cam întunecat. Spargem. Așa, o mică podea. Cam așa arăta destul de bine. Pe dinăuntru deja, pe din afară deja v-am arătat. Acum începem decorațiunile pe dinăuntru. Doar că nu funcționează, cred că doar cu tablourile funcționează, așa că facem cu tablou. Sau nu mai facem cu nimic, punem direct torțe. Pe bune, nu mai chinui și am pus. Și acum facem un mini birou. Cred că așa pot să-i zic, un mini birou. Și acum punem un ghiveci și o floricică așa aleator.
Și primăria e gata. Practic și metodic e gata. Acum ar trebui să facem cum am zis eu, acea mini-grădină. Ne luăm blocurile necesare. Dacă nu înțelegeți ce fac, fac un mic drumulet. Punem și punem. Apoi luăm granitul și cu el facem la fel. Și în găurile care au rămas punem gravel. Și aici o să facem o mini fântâniță. Facem 5 cu 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Apoi facem niște modele mai mici. Modelul nu e obligatoriu să-l faceți cum l-am făcut eu, puteți să-l faceți cum vreți voi. Dar eu m-am gândit că așa arată bine. Apoi luăm o găleată cu apă. Și cam asta e și cu fântâna. Și da, și cam asta e și cu fântâna. Și cu primăria. Mai punem niște băncuțe aici în față. Și pentru sfârșitul episodului o să mai facem 2 copăcei. Și da, noi îi facem. Știu că de data asta a fost un videoclip mai scurt. Dar cum nu prea am avut ce să fac. Nu, practic n-am prea avut ce să fac. Așa că... Da, nu pot să zic mulțumesc pentru atenția acordată, deoarece copacii ăștia o să ia o grămadă. Eu vă sfătui că dacă vreți să faceți așa ceva într-o lume de survival, șanse mici. Ia o grămadă de resurse. Pe care le puteți folosi pentru orice altceva. Facem ceva de genul un brăduț. Bine, un brăduț, un brad gigantic. Care ți ia 800 de resurse numai ca să-i faci vârful. Și apoi îl umplem pe aici aleator.
Și după cum v-am mai zis odată, mai bine puneți asta, faceți un copac, îl spawnați, decât ăsta, da, e de frumusețe mult mai mare, dar e și de resurse, ți-ar cam lua mai mult decât să găsești, cred că un stack de diamond să-l faci pe ăsta. Deci, cea mai bună idee e să nu-l faci. Dacă n-ai timp berechet. Nu. Eu v-aș sfătui să nu-l faceți dacă n-aveți timp de... Puteți să vă suflați mucii într-un mod mai eficient, căutăm pe YouTube. Da, dacă puteți face asta, puteți face ce vreți, Doamne, nu. Dar eu vă zice să nu... Dacă n-aveți mult timp, stați câte o oră pe tabletă, că aveți și de învățat, că doar o să înceapă școala. Fiecare mai greu. Spargem încă un pic din frunze. Așa, pune-te. Și cam acesta ar fi bradul nostru. Nu știu, dar după mine am făcut destul de mult în acest episod. Am făcut fântâna, am decorat pe dinăuntru. Am făcut acest copacel. În episodul viitor eu am avut o idee de fierărie. Vedem, cum n-am primit încă comentarii, o să facem fierăria sau o moară. Mă mai gândesc, dar până atunci, la revedere România, mulțumesc pentru atenția acordată. Uitați-vă în continuare dacă vă place. Puteți căuta și episoadele din celelalte vechi. La revedere! Bye bye!